Te-ai întrebat vreodată de ce muncești mult, dar parcă tot nu ești împlinit? De ce înaintezi, dar nu simți pace? Imaginează-ți o mașină cu o roată dezechilibrată. Oricât de puternic ar fi motorul, drumul va fi sacadat. Așa e și viața când ne concentrăm pe un singur domeniu și le neglijăm pe celelalte. Echilibrul nu e un lux, e o necesitate. Ai nevoie de scopuri în familie, relații vii, nu doar mesaje pe fugă. Ai nevoie de scopuri pentru sănătate, un trup care să te ducă departe, nu doar până la următoarea oboseală. Ai nevoie de dezvoltare mentală, să crești, nu să repeți aceleași limite. Ai nevoie de direcție profesională, muncă cu sens, nu doar salariu. Ai nevoie de stabilitate financiară, libertate, nu stres continuu. Și ai nevoie de scopuri spirituale, pentru că sufletul nu trăiește din agendă și bani. Când aceste domenii sunt echilibrate, viața nu mai e o luptă haotică, ci un drum cu sens. Nu trăiești doar ca să supraviețuiești, trăiești ca să crești. Provocarea mea pentru tine este următoarea. Ia o foaie de hârtie chiar azi. Scrie câte un scop pentru fiecare domeniu al vieții tale. Unde lipsește echilibrul, acolo începe schimbarea. Viața ta nu trebuie să se clatine. Poate merge drept dacă o echilibrezi.